Bine ați venit la un nou video despre cum să utilizați tehnologia în sala de clasă. Astăzi vom discuta din nou despre WhatsApp, dar în combinație cu o altă adresă care să ne ajute să folosim WhatsApp și mai bine și cu mai multe funcționalități decât o făceam până acum. Am revenit asupra acestui instrument pentru că știm că avem destule dificultăți cu tehnologia și cu accesul, în principal, la tehnologie în anumite zone din țară, iar telefonul mobil este mult mai răspândit. Prin urmare, WhatsApp poate să fie un instrument care să ne ajute cu adevărat. Despre ce vom vorbi astăzi? Cum să devii invizibil pe WhatsApp cu mai puține clicuri decât așa cum suntem obișnuiți. Mergem mai departe și vom discuta despre cum accesezi WhatsApp web de pe mobil, chiar dacă acesta a fost gândit pentru a fi accesat doar de pe desktop sau de pe laptop. Mergem mai departe și vom vedea o modalitate foarte facilă de a copia un grup cu membrii acestuia și doar de a-l redenumi și a-l folosi în continuare cu aceiași elevi, cu aceiași studenți sau cu aceiași părinți în grup. Funcțiile de import și export participanți, astfel încât să ne fie ușor să lucrăm cu cifre mai mari. Și cireașa de pe tort, ca să zic așa, cum putem să creăm sondaje pe WhatsApp fără să folosim foarte multe instrumente sau să facem tot felul de extensii pentru a realiza acest lucru. Acestea fiind spuse, haideți să începem și să vedem cum putem să îndeplinim toate aceste obiective. Vom începe cu primul punct și anume cum să devii invizibil pe WhatsApp. Pentru asta avem nevoie să mergem și să accesăm WhatsApp Web Pro. Acesta este disponibil la adresa www.webpro.com și vă veți loga în același mod în care o faceți și atunci când accesați WhatsApp Web. Da? Se deschide binecunoscuta pagină, va trebui să dați click pe Agree and Continue pentru a accepta termenii și condițiile acestui site, după care mergeți pe telefonul mobil, scanați codul din imagine și pe ecran o să apară fereastra de WhatsApp. Bun, acum, haideți să vedem cum putem să devenim invizibili din 3 clicuri. Primul click merge pe iconița aceasta Pro din partea din stânga și dacă vreau să nu mai dau cu sin elevilor, așa cum le place lor să spună, bifez această rotiță. Dacă nu vreau să se vadă că am citit anumite mesaje și pentru că am nevoie de un spațiu sau de un timp pentru a răspunde acelor mesaje, dau din nou click aici și dintr-o dată lucrurile s-au rezolvat, nu trebuie să mai intru în setări, să mai caut unde sunt toate aceste lucruri. Putem să bifăm zona aceasta de cum devii invizibil din punct de vedere a vizibilității tale online, dar și a ceea ce faci, anume dacă citești sau nu anumite mesaje. Haideți să vedem cum facem să accesăm WhatsApp Web de pe mobil. Ne întoarcem în aceeași fereastră, avem această zonă de Pro activată și vedem că următorul meniu este Mobile Access. Dăm click pe el și va fi nevoie să generăm acest link. El s-a generat, îl putem și vizualiza. E foarte important să nu trimiteți acest link absolut nimănui. Și odată ce veți intra pe el de pe telefonul mobil, întotdeauna pe telefonul mobil veți putea să vedeți WhatsApp Web Pro, adică varianta web a WhatsApp, ca și cum ar fi 100% pe desktop, dar veți avea acces la toate funcționalitățile pe care WhatsApp Web Pro vi le oferă. Acum ne mutăm în următoarea parte și anume vom vedea cum putem să copiem un grup de WhatsApp, mai ales că începe anul școlar.
Dacă avem o clasă nouă, da? Dintr-o dată clasa a 5-a a devenit clasa a 6-a, avem aceiași elevi, fie putem să redenumim grupul sau putem să creăm unul nou, astfel încât să ținem lucrurile separat și cu aceiași elevi în el, fără să ne mai chinuim, să-i adăugăm pe toți rând pe rând. Haideți să vedem cum facem acest lucru. Putem să închidem toate aceste ferestre și aici vor fi ceva mai mulți pași. Prima dată trebuie să intrăm în grup, să avem acces la partea noastră de grup și vom merge la cele 3 puncte de lângă X și vom da click pe Duplicate Group. Când vom face acest lucru, se va afișa lista cu toți cei pe care îi avem în agenda. Vom avea deja lista cu cei care sunt în grup și dacă nu vrem să mai adăugăm pe nimeni, cum ar fi un alt coleg sau un părinte nou sau un elev care s-a transferat, putem să dăm click pe butonul verde, să alegem un nume pentru grupul nostru, să îi atribuim o iconiță și să confirmăm. Și din acest moment, grupul nostru se creează și avem o copie fidelă din punct de vedere participanți și resurse atașate acestui grup. Putem să adăugăm, să zicem, 200 de elevi pe care i-am avut de-a lungul timpului, cu care am lucrat și avem nevoie fie să îi adăugăm în WhatsApp sau, de ce nu, într-un grup cu un număr de participanți foarte mare, avem nevoie de acele date și avem nevoie să le exportăm. Și aici vorbim de numere de telefon, nume și prenume. Haideți să vedem cum putem să realizăm acest lucru. Mă întorc în grupul meu inițial. Pentru asta merg din nou la cele 3 puncte și accesez grup info. După care navighez în partea de jos și voi vedea că, deosebit de WhatsApp Web clasic, așa cum ne-am obișnuit cu el, avem încă 2 opțiuni care au iconița Pro atașată, Import from File, respectiv Export from File. Și vom face prima opțiune de Import from File. Am pregătit deja un fișier. Partea bună este că nu trebuie să învățați toate aceste extensii și ce înseamnă ele, pentru că funcționează foarte bine și cu un Excel clasic. Dacă salvați din Excel lista, nu este nicio problemă. Puteți să importați până la maxim 254 de participanți la un import. Și cred că este un număr care satisface foarte multe nevoi, cel puțin la nivel educațional. Haideți să vedem. Trebuie să alegem un fișier. L-am aici, l-am pregătit. După cum vedeți, structura lui este următoarea: prenume, nume, respectiv telefon. Selectez și las să se importe. Pentru că e destul de mic, s-a importat foarte repede și avem odată coloana cu linia cu coloanele ABC. Pot să dau și să spun ignoră, te rog, prima linie pentru că este un header și nu avem nevoie de acea informație, iar de desubt aleg care este coloana cu numerele de telefon și bifez numărul de telefon, după care voi apăsa Analyze Data pentru că am nevoie de o serie de informații. Și după cum văd, există o persoană pe care o am deja în agenda, celelalte nu sunt în agenda. Asta înseamnă că puteți să funcționați cu foarte mult succes această funcție în momentul în care aveți elevi noi, în care aveți liste cu profesori noi sau pur și simplu cu părinți care au nevoie să fie adăugați în listele acestea de comunicare. Și spun să pregătească, da, doar 4 din 5 numere de telefon. Se încarcă și îmi va spune inclusiv care dintre numerele de telefon pe care le-a pregătit are sau nu acces pe WhatsApp. Și pot să zic
exclude și să vorbesc cu acești elevi sau părinți sau profesori și să-i întreb dacă vor să-și facă cont de WhatsApp sau dacă au un alt număr pe care îl folosesc pentru a accesa WhatsApp, astfel încât să pot să actualizez aceste date și să pot să lucrez cu ei și să-i țin la curent. Și, bineînțeles, pot să fac import de cele două numere de telefon. Acestea îmi sunt adăugate și din agenda, dacă vreau, pot să adaug un coleg sau pe altcineva în acest grup nou. Dacă sunt mulțumit cu lista mea, apăs pe butonul de văzut și o să-i spun adaugă participanți. Din acest moment, pe lângă cei doi care eram inițial în grup, mai avem încă doi membri alături de noi și avem participanții, cei 4 prezenți în grupul nostru. Acum, dacă vreau să export aceste date, merg din nou la cele 3 puncte, din nou grup info, mă duc până jos și aleg de data aceasta Export to File. Dau click pe el, aleg tipul de fișier, Excel, da, cel din mijloc, îl las cu adaugă informațiile legate de prima bară, da, de header și indicațiile administratorului și apăs pe butonul Export. În acest moment am un fișier nou cu toți membrii noi ai acestui grup, care arată cam așa. După cum vedeți, am odată numele pentru cei care au fost trecuți în agenda, am numerele lor de telefon, respectiv rolul pe care aceștia îl îndeplinesc în grupul nostru. Ceea ce poate să fie foarte util, mai ales când lucrăm cu cifre foarte, foarte mari. Putem să închidem aici această fereastră și mergem mai departe să vedem ce ne-a mai rămas. Am terminat și cu zona de import-export. Acum mergem la cireașă și să vedem cum putem să creăm sondaje pe WhatsApp, astfel încât să colectăm datele într-o modalitate foarte, foarte simplă. Bun, acum rămânem în același grup și ne întoarcem la cele 3 puncte de aici, respectiv zona de sondaje, da? Polls cu iconița Pro în dreptul ei. Și se deschide o fereastră care e ca un configurator. Mă ajută să creez sondajul pe care mi-l doresc. Trebuie să aleg o întrebare și pentru că este la modă în această perioadă, vă voi întreba în ce dată doriți să începem școala. O să spun prima opțiune, 14 septembrie 2020, 1 octombrie 2020, a doua opțiune. Dacă am nevoie de mai multe răspunsuri, adaug încă unul și o să spun 15 februarie 2021. Dacă sunt mulțumit cu 3, pot să merg mai departe. Dacă am nevoie de mai multe, pot să continui să adaug cât de multe opțiuni am nevoie. Dar pentru moment sunt mulțumit cu cele 3. Merg mai departe pe acest buton verde, care îmi spune să definesc un mesaj de invitație pentru participanți, dar la fel pot să aleg opțiunea de no header, nu am nevoie de acest mesaj, pot să-l aleg pe cel standard, respectiv pot să definesc eu unul, să spunem, vă invit să răspundeți la un scurt sondaj referitor la începerea școlii. Vă mulțumesc. Și merg mai departe pentru definirea mesajului din subsol. Și aici pot să mă folosesc de funcționalitățile WhatsApp-ului, respectiv dacă îmi doresc ca ei să răspundă prin funcția de reply la mesaj, adică acea opțiune de răspuns direct la mesajul meu în WhatsApp, pot să folosesc prima opțiune și să adaug inclusiv un link web unde să vadă răspunsurile și alte explicații. Pot să folosesc doar un mesaj pentru tipul de
comunicări broadcast, în momentul în care trimitem un mesaj către o listă din agenda noastră și acolo nu există opțiunea de răspuns la mesaj, sau pur și simplu putem să lăsăm fără niciun alt tip de mesaj în subsol sau chiar să definim propriul nostru mesaj. La final vom avea un preview al mesajului nostru. El va arăta așa. Dacă suntem mulțumiți cu el, putem să îi dăm inclusiv zona de copiere. Respectiv, aici mai am câteva indicații legate de cum sunt vizualizate răspunsurile și că putem chiar în WhatsApp, în grup, acolo de unde de obicei dăm reply pe această săgeată în jos, putem să selectăm și avem o nouă opțiune care ne zice vizualizează rezultatele sondajului. Haideți să vedem cum funcționează. Îl copiez, am confirmarea că a fost copiat, pot să închid acum această fereastră, mă întorc în grup, dau copy-paste și trimit. În acest moment, toată lumea din grup primește acest mesaj și aici o să văd că rezultatele sunt 0. Am un sumar legat de în ce grup am comunicat, numărul total de membri ai grupului, câți dintre ei sunt contactele mele, inclusiv numărul meu de telefon, câți au votat și data la care a fost creat sondajul. După care aici se va crea un grafic frumos cu toate răspunsurile participanților, respectiv detalii legate de cine a răspuns și ora respectivă, da? Timpul în care ei au bifat, la ce oră au bifat și la ce dată. Și putem să facem export cu rezultatele, fie în Excel, fie în format CSV, în funcție de cum avem nevoie să le prelucrăm. Dacă răspund în timp real, putem să folosim funcția de refresh, să aducem date noi în zona aceasta de sumar sau pur și simplu să așteptăm până atunci când am anunțat că sondajul se va închide și atunci vom avea aici toată situația și graficele realizate. Ce mai este interesant la acest WhatsApp Web Pro este faptul că aveți acest X, care e așa un fel de bonus, în sensul că puteți să închideți fereastra și să vă întoarceți mereu la această fereastră de început, opțiune care nu este valabilă în WhatsApp Web clasic. Respectiv, aici la cele 3 puncte, aveți o opțiune nouă care se numește New Personal Chat, adică vă creează un grup în care sunteți doar voi membru. Ceea ce făceam înainte în WhatsApp Web clasic, prin a invita un coleg și după aceea îl dădeam afară din grup ca să rămânem noi singuri. Aici se creează grupul în mod automat și o să-i dau un nume și o să zic doar eu și dau opțiunea de Create. În acest moment se creează un grup care va fi doar al meu, nu mai e nevoie să mai dau pe nimeni afară din acest grup. Cam atât a fost astăzi despre cum putem să facem sondaje pe WhatsApp, cum putem să importăm și să exportăm participanți și cifre mari de participanți până la 254, cum copiem un grup, cum îi facem duplicate, cum accesăm WhatsApp Web de pe mobil, o funcționalitate interesantă pentru a putea să folosim de pe telefonul mobil, de oriunde suntem, aceste funcționalități pe care le are WhatsApp Web și cum putem mai simplu să devenim invizibili pe WhatsApp. În descrierea acestui video veți găsi toate elementele și linkurile către fiecare secțiune în parte, astfel încât să găsiți foarte ușor ceea ce vă interesează și să nu reveniți de fiecare dată să vedeți videoul întreg. Dacă aveți comentarii, dați, vă rog, subscribe, lăsați comentariile în partea de jos a acestui video. Răspundem la toate comentariile. Intrați pe profesoruldigital.ro pentru că o să regăsiți un site nou-nouț și rămâneți aproape de noi pentru că vă mai pregătim și alte astfel de videouri și chiar niște cursuri noi-nouțe.